Și cele de desubt, de-i să prăznuiască toată făptura învierea lui Hristos, întru care s-a întărit. Hristoselor din morminte, viață dăruindu-ne. Că Tu ești Dumnezeul nostru și Ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Venim mai înainte, este întru lumina cea pururea fiitoare. Vedeți giulgiucele de îngropare, alergați și vestiți lumii, că s-a sculat Domnul, omorând moartea, că este Fiul lui Dumnezeu, Cel ce mântuiește neamul omenesc. La Dumnezeu Hristos a înviat din morți, parte bărbătească ca Cel ce a deschis pântecele fecioresc, fosta Hristos. Iar ca o mielușel s-a chemat și fără prihană a fost paștile noastre, ca Cel ce n-a gustat întinăciune și ca un Dumnezeu adevărat. Ca Cel atot puternic, Hristos din morți cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Că Tu ești Împăratul Păcii și Mântuitorul sufletelor noastre, și Ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dătorilor de lumină de Hristos, Cel ce a ieșit din mormânt ca un miel și să preznuim împreună cu cetele iubitoarele de praznice, Paștele lui Dumnezeu, cele mântuitoare. Parte călcând și celor din morminte, viață dăruindu-le. Că s-a sfințit și s-a preaslăvit prea cinstitul și de mare și al Sfântului Duh acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ogorâtirea din morți cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viața.
binecuvântată, slăvită stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioară Maria, cu toți sfinții să o pomenim. Ia, Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe noi oră. Amin. De te-ai și pogorât în mormânt, cela ce ești fără de moarte, dar puterea iadului ai zdrobit și ai înviat ca un biruitor, Hristoase Dumnezeule. Gloria sărbătorilor, în care binecuvântăm pe Hristos în veci. Viață dăruindu-ne! Că s-a binecuvântat numele Tău și s-a prea slăvit împărăția Ta, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Îngerul a strigat celei pline de dar, curată Fecioară, bucură-te! Și iarăși zic, bucură-te că Fiul Tău a înviat a treia zi din mormânt. Mărește sufletul meu pe Domnul, pe Cel ce-a înviat a treia zi din mormânt, pe Hristos, Stătătorul de viață. Luminează-te, luminează-te, Domnule, Ierusalime, că slava Domnului peste tine a răsărit. Saltă acum, Hristos a înviat! Hristos a înviat! Hristos a înviat! Tine a răsărit.